găsit prieteni, sunt Florin Moroșanu și în cadrul discuției despre oraș și creativitate, invitatul meu de astăzi este Andraș Farkas. Andraș este fondatorul grupului Pont, coordonatorul și persoana care implementează majoritatea activităților din cadrul acestui grup. Andraș a fost implicat decisiv, de fapt a adus pe piață ideea și a fost implicat decisiv în câștigarea titlului de capitală europeană a tineretului. De asemenea a fost și este inițiatorul rețelei europene a capitalelor europene de tineret, din care și orașul nostru face parte. Este implicat în strategii de dezvoltare pe segmentul tineret și de curând, de un an de zile, dacă nu mă înșel, a intrat în arena creativilor și a devenit el, la rândul său, un producător de conținut printr-o aplicație care se numește All Your Time, așadar este pe de o parte și un strateg, dar și o persoană care face lucrurile, nu doar le gândește. Andraș, mulțumesc mult pentru invitație. Eu îți mulțumesc pentru invitație. Înainte de a discuta despre subiectul principal al întâlnirii noastre, care este relația dintre oraș, creativitate și tineri, aș dori să spun două întrebări la care, dacă se poate, să răspunzi pe scurt. Prima întrebare: ce este creativitatea pentru tine? Cum înțelegi creativitatea? Suma tuturor lucrurilor care nu pot fi replicate de tehnologie sau de instrumente sau de digital sau de orice natură. Deci cred că creativitatea este o esență a naturii umane, capacitatea umană de a combina într-un mod original diverse lucruri existente ca să rezulte ceva ulterior din chestia asta. Acest proces cred că este creativitatea. Și derivat din această întrebare, dacă ai un model sau o persoană pe care o consideri un vârf al creativității, care ar fi el sau ea? Model de creativitate? Cred că Elon Musk este o astfel de persoană. Îți propun să intrăm în subiectul principal al discuției. Spuneam la început că noi, în cadrul proiectului C, discutăm despre creativitate în diferite contexte, dar înainte de a vedea subiectul acesta, spune-mi, te rog, de ce crezi tu că noi discutăm astăzi despre creativitate în contextul orașelor, când creativitatea este un atribut eminamente uman? Eu cred că pentru că creativitatea se manifestă atât la nivel individual cât și la nivel colectiv. Atât individul este cel care influențează un colectiv să fie creativ, dar și un cadru colectiv influențează persoana să fie creativă ca persoană. Deci eu, dacă aș trăi, de exemplu, în mijlocul Siberiei, aș putea să fiu cel mai creativ om posibil, dar dacă nu sunt înconjurat de alți oameni creativi sau nu sunt înconjurat de un ecosistem, un mediu care mă inspiră să fiu creativ sau în care creativitatea mea își găsește rădăcinile și poate să se dezvolte, atunci creativitatea mea rămâne la nivel individual. Cred că, cel puțin în prezent, orașele sunt acel spațiu fizic și mental unde această creativitate se poate manifesta cel mai bine și de aceea orașul și nu știu, țara sau regiunea, ci localitatea în mod specific, sau hai să zicem zona urbană, pentru că nivelul interacțiunilor acolo este cel maxim și pe lângă diversitatea oferită de un oraș și mărimea unui oraș, se oferă totuși o omogenitate, în sensul în care spațiul în care se manifestă acest lucru este cât de cât similar pentru toți oamenii care trăiesc acolo și există acolo. Cred că din acest motiv vorbim de creativitate urbană și aici se întâmplă cele mai multe, cum să zic, interacțiuni umane prin care această creativitate, colectivitate se manifestă. Avem de mulți ani pe piață un concept care se numește industrii culturale și creative. Dacă se poate să ne dai o perspectivă proprie asupra acestui concept, ce înțelegi tu prin industrii culturale și creative? Dacă delimităm cele trei cuvinte, deci culturală și creativă, culturală este esența acelui domeniu în care se manifestă, deci domeniul culturii. Din nou, foarte multe discuții se pot formula despre ce înseamnă cultura. Creativitatea, această calitate eminamente umană, individuală și colectivă, iar industria pentru că produce.
produce produse, servicii, soluții. Este industrie în momentul în care acest lucru poate fi cuantificat, măsurat, are impact economic, output economic, se creează consum cultural și consum pe acele industrii și produse culturale și creative și devine de fapt o parte a întregului ecosistem economic, dar într-un anumit context și social. Cred că, cuvântul industrie înseamnă mai ales componenta economică a acestui lucru. Bun, avem orașul, avem creativitatea și tinerii. Cum putem vedea această relație? Deci am discutat despre oraș și ce înseamnă orașul și creativitatea. Cred că tineretul este un substrat complementar care, să nu uităm, este o categorie de vârstă. Și din acest punct de vedere trebuie luat ca atare și trebuie să ne abordăm subiectul din punct de vedere a ce înseamnă această categorie de vârstă. Pentru mine personal, tânărul și tineretul ca generație înseamnă, pe de o parte, un dinamism aparte și un avânt aparte, care din punct de vedere tehnologic înseamnă, de exemplu, partea asta de early adopter, adică acea categorie de vârstă care e cel mai dispus să accepte noul, inovația, să încerce lucruri, pentru că este într-un proces de învățare și dezvoltare. Dar mai văd o altă componentă și anume acea calitate a acestei generații de a deveni, peste 20 sau 30 de ani, nucleul acelui output economic. Pentru că tânărul de astăzi, hai să zicem tânărul de 20 de ani, pentru că și tineretul este o marjă destul de vastă, e cam o generație, dar hai să zicem să vorbim de un tânăr de 20 de ani, tânărul de astăzi de 20 de ani, peste 20 sau 30 de ani, va avea 40-50 de ani, va fi ori angajat într-o companie, ori o să fie un antreprenor, o să fie freelancer, o să fie om cultural, o să fie primar, consilier local, deci factor de decizie, dar acel tânăr va produce output-ul respectiv care va susține societatea. Și atunci cred că subiectul de tinere sau subiectul tânărului în contextul creativității și urbanului înseamnă viziunea orașului pe termen lung și înseamnă acea capacitate a orașului de a gândi pe termen lung și a gândi inclusiv procese pe termen lung. Evident, ne uitând faptul că sunt și lucruri pe termen scurt care trebuie să fie rezolvate, dar având această perspectivă și mai ales această capacitate de a gândi pe termen lung. Scuză-mă că te întrerup. Viziunea orașului pe termen lung, poți să ne dai un exemplu de cum anume ar trebui valorificată această componentă tineret, luând în calcul viziunea pe termen lung a orașului? Viena în 1988-2000 a decis să devină cel mai livable, nu știu, traducerea în română este cel mai de trăit oraș din lume. Deci asta a fost o decizie conștientă, o viziune. În 20 de ani au făcut să fie. Ei sunt pe primul loc, pe locul 2-3, mai concurează acolo cu Melbourne și Vancouver, dar în rest asta a fost o viziune. Și ei au decis ceva pe termen lung care pe un orizont de 20 de ani părea să fie foarte abstract, dar au gândit și pe termen scurt, probabil în cam cincinale sau din 7 în 7 ani și după aceea la nivel anual, urmând această viziune. Care a fost rolul tinerilor în această viziune? Rolul tinerilor, pe de o parte, la început este să-și asume această viziune, adică să creadă în acest lucru și după aceea, așa, pe măsură ce cresc și își găsesc rolurile în societate, să tragă și ei căruța în aceeași direcție. Nu neapărat în mod conștient, adică eu trag pentru oraș. Nu. Eu consider ca tânăr, de exemplu, să-mi placă acel oraș care are o astfel de ambiție, pentru că dacă mă simt bine eu în acel context și văd și eu care este direcția de urmat cam de toată comunitatea locală, instinctiv sau și conștient o să trag în aceeași direcție. O să mai adaug un subiect la acest subiect și anume calitatea unui oraș de retenție a tinerilor și anume de a evita sau de a-i conecta și în mod sentimental la oraș. O statistică, chiar acum facem o cercetare de tineret amplă, 26% din tineri consideră în Cluj-Napoca astăzi că neapărat vor pleca în străinătate și sunt încă 17% care consideră în mod serios să plece. Deci faptul că Clujul este un oraș magnet, dar este o situație și pe cealaltă parte a acestei țevi, și anume că
atrage tineri, atrage talent, atrage creativitate, dar și pierde pe partea cealaltă o creativitate sau un capital uman care probabil este foarte valoros. Conform studiilor din domeniul științei psihologiei, generațiile tinere par a fi mai creative decât generațiile mature. E un cumul de factori care determină această situație. Din experiența ta în proiectele cu generația tânără din Cluj, ai reușit să vezi această realitate din zona teoretică? Cred că eu aș lega acest subiect de inovare. Inovarea are două forme, inovarea conceptuală și cea incrementală. Cea conceptuală este când creezi ceva din zero, cea incrementală este când este un proces în derulare și tu intervii în acest proces. Da, cred că și viața umană este cam așa. Cât ești tânăr, ești creativ puțin mai conceptual pentru că nu ai sistemele de viață făcute, sistemele tale, alții îți impun sisteme de educație și chestii, dar sistemul tău încă nu este creat. Și atunci, evident, inovezi și creezi mai multe lucruri. Cu cât avansezi în viață, rămâi creativ per se, dar probabil timpul alocat posibilității să fii creativ e mai puțin pentru că ai sarcini, task-uri, proiecte, avansezi, ai cadrele foarte bine create. Și, într-adevăr, eu cred că nici nu ai atât de mult spațiu în capul tău, efectiv, să mai vii cu niște idei creative. Și mă gândesc, așa, absolut laic, fără nicio expertiză în acest sens, că de aici vine creativitatea mai accentuată la nivel de tineri, pentru că au mai mult spațiu mental și spațiu de viață să fie mai creativ, să inoveze, să vină cu idei noi care ulterior poate că se materializează într-un business pe care îl creează, într-un nou proiect, într-un concept, în o operă artistică de orice natură. Și ai văzut în proiectele implementate acest grad de creativitate mai mare în rândul tinerilor decât în rândul persoanelor mai în vârstă? Da, se leagă și de dinamism. Poate că un aspect care mai e de adresat, dar nu sunt sigur că am dreptate, este complexitatea ideii creative. Deci poate că o idee creativă a unui om mai în vârstă are un impact mai mare pentru că intervine într-un moment critic când trebuie să vezi în ce direcție te duci cu un anumit proces. Un tânăr o să-ți propună o idee foarte originală, foarte nouă, dar care încă nu are o anumită complexitate. Și mi se pare absolut fascinant cum poți să conectezi sau cum chiar un oraș devine un mediu în care să conectezi această, hai să zicem, expertiză a oamenilor mai în vârstă cu acel dinamism al generației tinere, încât ambii să se ajute reciproc. Pentru că o idee originală venită de la un tânăr poate să influențeze o decizie sistemică de importanță majoră, dar în același timp tânărul are nevoie să înțeleagă complexitatea pentru a putea să fie mai creativă. Un exemplu foarte simplu, când municipalitatea a făcut skatepark-ul din Parcul Rozelor, faptul că au implicat tinerii, municipalitatea, au avut posibilitatea să aibă acces la o creativitate a tinerilor care și știau cum merge cu skatingul. Însă tinerii niciodată n-ar fi putut să facă skatepark-ul pentru că aveau nevoie de capacitatea municipalității și expertiza municipalității în a realiza efectiv, fizic, acel spațiu, ca acel loc să fie bine. Rezultatul? S-a creat un proiect de investiție, n-a fost un proiect mare de investiție, dar tot proiect de investiție a fost, care a fost bazat pe nevoia tânărului și unde creativitatea tânărului a fost implicată în exact momentul în care acest lucru trebuia să fie făcut. E un interesant și bun exemplu pentru următoarea întrebare. Bun, ce trebuie să facă orașele pentru a-și valorifica potențialul creativ, adăugând în această discuție și generația tânără? Dacă e să vedem din punct de vedere a unor procese, cred că trebuie să ofere cadrul și susținerea. Susținerea poate să fie de tip materială, de tip asigurarea spațiului necesar ca acest lucru să se întâmple, susținere financiară prin diverse mecanisme de finanțare. Trebuie să arate o direcție, adică asta este direcția în care mergem, asta este profilul nostru, asta dorim să facem și evident, acum când vorbesc de oraș, vorbesc de colectivul orașului, nu vorbesc de autoritatea publică strict sau de liderii de opinie, ci cam tot orașul și să ofere, cum să zic, tot susținere, mă gândesc, dar mentorat. Adică dacă eu ca oraș, dacă sunt persoană de oraș, am această resursă vastă, ceea ce este tânărul sau tinerii, eu vreau
sau cred că interesul meu este să atrag acest capital uman, această creativitate în, în ADN-ul meu, ca eu, ca oraș, să mă dezvolt. E de parcă aș primi sânge proaspăt. Am nevoie de acest sânge proaspăt. Dacă nu fac acest lucru, dacă nu susțin, nu captez, nu ofer o direcție, atunci acest sânge proaspăt se duce altundeva și eu o să îmbătrânesc, devin mai puțin dinamic, mai puțin prosper, efectiv îmi pierd acea esență umană care mă face pe mine ca oraș să mă dezvolt și să devin acel mediu pentru bunăstare sau ca omul să se simtă bine în cadrul meu. Altfel spus, sau eu cel puțin înțeleg că ar fi ca și cum ai avea o resursă pe care ai irosi-o, n-ai folosi-o deloc sau corespunzător. Am să te rog, ne pregătim de final, mai avem 5 minute, am să te rog să-mi spui un proiect din zona creativității sociale, altele decât cele în care sunteți implicați, care ți-a atras atenția în ultimii ani și de ce? Clujul are această caracteristică că produce foarte multe astfel de inițiative. Tocmai aceea adică mă simt puțin și într-o situație în care dacă aș lua una, aș desconsidera celelalte. Foarte concret, mi-a plăcut foarte mult faptul că s-a creat inițiativa Un Singur Cluj, care a fost un răspuns rapid la o nevoie urgentă și stringentă, unde actori care n-ar fi colaborat probabil nici în ruptul vieții, au colaborat pentru că a existat această stare specială. Nu contează de unde a pornit, dar faptul că actori mari, festivalurile mari au decis și au avut încredere în autoritatea publică, primăria, să decidă unde anume e nevoie de cele mai multe resurse și nu ei, la inițiativă proprie, să decidă că este spitalul respectiv, nu știu care entitate respectivă, asta mi-a denotat acel sentiment că da, îmi place să aparțin de acest oraș, chit că nici n-am buletin de Cluj, nici nu dorm în Cluj, dar exist în Cluj. Și faptul că da, vreau și eu să fac parte într-o astfel de comunitate unde aceste lucruri se pot întâmpla. Și evident avem multe de parcurs și din multe puncte de vedere suntem în urmă, avem de dezvoltat lucruri. Ceea ce mi se pare în Cluj că îmi place foarte mult este faptul că există, adică procesul îmi place. Încă nu suntem la rezultat, dar fiind parte a procesului, mă inspiră și pe mine să încerc să fiu mai creativ. Cumva subiectul tineret și creativitate în contextul orașului Cluj-Napoca este un subiect pe care l-am considerat important. De ce? Pentru că suntem, și tu știi mai bine decât mine, suntem, cred că, printre cele mai tinere orașe din România, cu siguranță. În cele 10 luni din 12 când studenții sunt în Cluj. Prin urmare, dimensiunea tânără a orașului nu poate sau vine la pachet cu componenta creativitate. După cum spuneam, studiile ne spun că tinerii sunt persoanele printre cele mai creative. Asta dacă nu te naști cu acest bagaj genetic foarte special care te duce în zona genialității sau a eminenței în anumite domenii. Îți mulțumesc foarte mult pentru timpul tău. Sunt convins că proiectul Common Cluj-Napoca va avea rezultatele pe care le așteptați și păstrăm legătura în implementarea activităților pe care le aveți. Un ultim gând. Niciodată să nu ne asumăm să vorbim în numele tinerilor, deci să vorbim despre ei, dar niciodată să nu vorbim în numele lor, ci să găsim mecanismele necesare ca ei să poată să vorbească în numele lor personal. Cred că ăsta este cel mai important. Este o concluzie foarte bună. Mulțumesc fain! Mulțumesc și eu!